Mediciul este tot mai afectat de pandemie. În urma testelor efectuate la nivelul județului, față de ultima raportare, au fost confirmate pozitiv 29 de persoane. Totodată crește și rata de incidență COVID-19. În acest moment, la nivelul județului Mehedinți este de 1,11 la 1000 de locuitori. Cazurile de COVID-19 cresc îngrijorător în Mehedinți. În ultimele 24 de ore, alte 29 de persoane au fost confirmate cu COVID-19. Numărul total de îmbolnăviri de la începutul pandemiei și până în prezent a sărit de 2030 și în spitale situația este la fel de îngrijorătoare. 145 de mehedințeni sunt internați în acest moment, iar la secția de terapie intensivă 13 persoane se luptă pentru viața lor. Epidemiologică din județul Mehedinți este următoarea, 694 persoane se află în carantină la domiciliu sau la locația declarată de aceștia, 145 persoane sunt internate, din care 13 persoane sunt internate la secția ATI, 205 persoane sunt izolate la domiciliu asimptomatice. În ultimele 24 de ore au fost înregistrate 29 de cazuri de noi îmbolnăviri cu COVID-19 și nu s-a înregistrat niciun deces. Precizăm că rata incidenței cumulative COVID-19 la 1000 de locuitori în județul Mehedinți, calculată conform hotărârii de guvern 856 din 2020, este de 1,11. Pe teritoriul României, în ultimile 24 de ore, au fost raportate 5.343 de cazuri noi de COVID-19, un nou record al infecțiilor de coronavirus de la începutul pandemiei. De asemenea, 107 români au murit în ultima zi, cel mai mare număr de decese înregistrat până acum. Dintre acestea, un deces a fost înregistrat la categoria de vârstă 0-9 ani. Este vorba de un bebeluș de 4 luni. Acesta suferea și de alte comorbidități accentuate. 2 la categoria de vârstă 30-39 de ani. 7 decese au fost înregistrate la categoria 40-49 de ani. 17 decese la categoria de vârstă 50-59 de ani. 16 decese la categoria de vârstă 60-69 de ani. 38 decese la categoria de vârstă 70-79 de ani. Și 26 decese la categoria de peste 80 de ani.